Dar fii atent ce poziție are. Hai, mă, la aproape. Bă, dar cum e peste-ul de asta? Nu știu ăla. Eu, dar gen fuțuna. Uite, stai că trebuie să-l obosesc. Bagă-te în apă, mă, mâinile mea. Uite. Iulia, ia ce cutat să văd. Haide că... Du-te în fond. Du-te în fond. Hai mă că rup văd. Du-te mă încolo. Yes, l-a scăzat pițeu! Yes! Ui, pițeu! Ai de capul meu. Edi! Hai, bagă-te! Plătește taxa, Edi! Ai de capul meu. Ai, ăsta are 3. Nu are ce. Da, 2 are. Da, ușa un pic. Am uitat să mă prind după tine. Vedetă. Doamne. Nu, că îi dau drumul la ăla. Da. Două. Din fund. Două. Ha? Da, unul 999. Îi dau drumul ăla, altul înapoi. Ești cărâm afară. Bă, vrei să ăsta la Nu-l filmez. E tare fain.